Bine v-am regăsit! Cei care greșesc se împart în două categorii, cei care au acționat fără să gândească și cei care au gândit fără să acționeze. Cu acest motto începem o nouă zi la Extreme TV și vă invităm să trecem în revistă principalele subiecte din asigurări. Astăzi demarează etapa a doua a celei mai ample campanii de educare în asigurări din România, campania națională Asigură-te. Aceasta este realizată de Asociația pentru promovarea asigurărilor, CSA, UNSAR, Poliția Rutieră și Asociația O Nouă Atitudine, cu sprijinul unor importante companii de asigurări și de intermediere din domeniu. Astfel, în perioada 20 septembrie-20 decembrie, vor fi distribuite în întreaga țară peste 750.000 de broșuri informative gratuite. Materialul aduce într-un format atractiv și cu un stil accesibil informațiile de bază cu privire la asigurările auto, RCA și casco, de locuințe, de viață și de sănătate. Partenerii campaniei sunt companiile Asirom, BCR Asigurări de Viață, alături de Pireus Insurance Broker și Auto Broker. Curtea de apel București a hotărât ieri, 19 septembrie, la solicitarea Astra Asigurări, suspendarea executării ordinului numărul 15 al CSA în ceea ce privește efectele articolului 7 din aceste norme. Acest articol stabilea că la 1 septembrie proprietarii de locuințe care vor să încheie polițe facultative trebuie să încheie polița obligatorie pentru riscurile de inundații, alunecări de teren și cutremur la unul dintre cei 12 asigurători membri ai PAID. Decizia nu este una definitivă, astfel încât CSA are la dispoziție 5 zile pentru recurs. Iulius Alin Bucșa se va alătura echipei Astra Asigurări în funcția de președinte al directoratului, numirea fiind supusă momentan avizului Comisiei de Supraveghere a Asigurărilor. Alexander Adamescu, care preluase această funcție la 1 ianuarie 2012, se va reîntoarce în Consiliul de Supraveghere al Asigurătorului. Iulius Alin Bucșa a ocupat în ultimii 3 ani poziția de director general al Euroins România, anterior deținând funcții de conducere în cadrul companiilor Asirom și BCR Asigurări. Consiliul CSA a hotărât publicarea pe website a glosarului Solvency II, în vederea consultării publice. Demersul CSA se înscrie în cadrul procesului de pregătire a pieței locale de asigurări pentru implementarea noului regim de reglementare și supraveghere. Principiile directivei vor trebui implementate de toate statele membre ale Uniunii Europene, începând cu data de 1 ianuarie 2014 și presupun o serie de modificări de amploare, atât la nivelul instituției CSA, cât și la cel al entităților supravegheate. Sistemul public de pensii nu va mai putea asigura o pensie decentă în condițiile evoluției demografice de după anul 1975, a afirmat Ion Jurăscu, vicepreședintele Consiliului de Supraveghere a Sistemului de Pensii Private. Toate informațiile disponibile indică faptul că în momentul în care generațiile născute în perioada 1966-1971 vor ieși la pensie, dezechilibrul între veniturile și obligațiile sistemului public de pensii va fi atât de mare încât pensia publică nu va mai putea reprezenta mai mult de 15% din ultimul salariu. Acestea au fost știrile zilei la Extreme TV. Noi vă mulțumim pentru atenție. Vă dorim o zi bună în continuare și vă așteptăm din nou mâine cu cele mai importante subiecte ale zilei.